Uite-l cum este prostul. Așa să ești, așa să ești. N-ai ce să-i faci, că și eu veneam tare și el nu prea are vizibilitate de acolo. Exersăm în curvă, dar n-ai cum, că se bagă proștii ăștia în gură, dar n-ai cum să-i dai mai tare, că trebuie să fii atent la ăștia. Nu mai lăsa și pe mine. Salutare, băieți! Ce mai faceți? Bine ați revenit pe 115 BitB. Eu am plecat la o plimbare așa să văd o priveliște frumoasă deasupra orașului. Un fel de, să zicem, un deal, nu că nu e munte. Un deal așa lângă oraș unde ai o priveliște frumoasă. Se vede marea pe o parte, orașul. Și dacă te uiți în partea asta, dai de o motocicletă, dai de o Yamaha MT-07 2019. Câteva modificări, nu prea multe, un gemuleț de la Puig, niște oglinzi, o oglindă, oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Yamaha MT-07. Astăzi am pus niște frame slidere, niște RNG-uri pe stânga și pe dreapta, că în caz de ne dăm cu fundul în sus, să protejăm puțin motorelul. Nu uitați să dați un like, un subscribe pe 115 BitB și să admirați cu mine această minunată priveliște și acest minunat soare care în sfârșit a ieșit, în sfârșit, că nu mai vrea să iasă odată nesimțitul. Băi, și ce facem? De ce am oprit aici? Păi am oprit să-i fac niște poze, nu? Pe acest peisaj superb. E un peisaj superb. Hai să facem o poză și după aceea plecăm la plimbare, că nu mai merge. Da, bă, băieți, am avut niște prieteni mi-au zis: băi, dar mai postează și tu un videoclip acolo, pune ce o fie, nu mai bagă ceva la vrăjeală să te vedem. Și păi, bă, băieți, n-am mai postat, că vremea a fost foarte nasoală. A plouat într-una aici în Anglia, foarte norat, frig. Și ce să mai postez, că n-ai ce pe ploaie, doar să vorbești despre aiurel. Da, nu-mi place. O să postez în mare parte videoclipul, o să fie cu și despre motocicletă, în timp ce mergem pe motocicletă. Așa să stau ca nebun și să vorbesc, nu-mi place. Hai să-l pornim, tricul e la o parte. Ah, ce frumos sună. Crap of it, baby. Crap of it. Hai să plecăm la o plimbare. Vine ceva, nu vine? Ne asigurăm. Facem U-turning. Nervosule. E nervos ăsta micul azi. Da, mi se pare normal că n-am mai ieșit de ceva timp și era dornic să urle puțin. Hai, ce mă enervează pe drumul ăsta frumos. Stai după mașini, dar asta este. Azi e frumos afară, foarte mulți și-au luat liber ca să se bucure de soare. Bineînțeles că și eu.
Păi nu puteam pierde așa vreme, nu? N-ai cum. Mai bine mă duc la muncă duminică și stau că o să plouă, știi? Știi ce zic? Adică mai bine te bucuri de o zi cu soare decât să zici că nu mi-au liber de obicei. Nu prea-mi place să fiu acasă în cursul săptămânii. Salut, biker! Poate fac ce faruri avea ăla. Sper că l-am filmat să-l pun pe Instagram. Da, mă găsiți și pe Instagram 115BitB. Dați un follow și acolo. O să postez poze cu motociclete, în mare parte cu MT-07 al meu. Hai bă, depășiți și voi bicicleta aia. Bă, da, ce priveliște frumoasă. Uitați băi ce priveliște frumoasă. Deci se vede tot orașul de aici, și mare pe o parte și pe alta. Un fel de insulă. Insulă. Nu, insulă. Așa te-ai băgat în depășire, bravo. Salut, biker. Pedalează că faci mușchi. Și ce mai faceți, mă, băieți? Ce mai faceți, bă? Mi-a fost dor de voi. Mi-a fost dor să ies cu motocicleta. A trecut ceva timp, o săptămână, chiar 2 săptămâni așa. Aude biker aici, aude biker aici. Salutare! Hai, babu, hai! Finish him! Double kill! Tunul, trage cu tunul! Trageți voi cu tunul, trageți, unde trageți? Pedal, a? De pedal trageți în oraș. Băieți, să ne bucurăm de soare azi. Da, și o să exersăm un pic în curbe, o să mergem la un sens giratoriu și o să exersez acolo puțin curbele pe partea dreaptă, că se înclină mai mult pe partea dreaptă. Și o să dăm acolo o tură. Apoi o să revenim aici unde sunt bikeri ăștia, că văd că s-au adunat ceva și azi. S-au adunat ceva bikeri și azi. Ia uite acolo. Dar sunt ăștia clasici, nebuni. Finish him! Double kill! Exersăm în curbe. Ai încredere în asta să te lași, pentru că e mic, e ușor. Ghidonul se așează bine pe mâinile mele și e ok. Bă, dar ce bine e azi, mă, e uscat peste tot. Nu e umezeală deloc. Op, tâmpitule, a avut tendința să se ridice, nebunul. Trebuie să ții ghidonul bine, că s-ar putea să-l scapi. Nu-mi place, sincer, nu-mi place că e în cursul săptămânii, dar, na, dacă așa s-a nimerit, așa ne luăm liber. Vremea frumoasă nu vine când vrei. Da, și ne apropiem de acel sân giratoriu care vă ziceam, băieți, mai devreme, care exersăm în curbă. Așa merge des, să te bagi în față ca Nessie. Ia să mă ușu, să mă asigur bine. Eram înclinat pe partea dreaptă și oglinda trebuia să mă cocoșez un pic ca să văd, să am vizibilitate, și a trebuit să verific unghiul mort. Da. De curba asta ziceam. Curba, mă rog, sens giratoriu. Dăm un ocol, mai dăm și pe al doilea. Uite aici urme de motocicliști. Da, de asta ziceam, băieți, de sensul ăsta ziceam că o să exersez aici. Întâi să-l verific să nu fie nimic pe jos și apoi mă arunc. Aici exersăm în curbă, ia să văd dacă e murdar, hai că nu e murdar, merge să mă las. Merge să mă las, baby. Da. Hai că merge. Păi stai acolo, gagiule.
că ăsta e mic și stă bine. Bă, da, prost ești, mă, cum te bați. Exersăm în curvă, dar n-ai cum, că se bagă proștii ăștia, futu-vă în gură, dar n-ai cum să-i dai mai tare, că trebuie să fii atent la ăștia. Mâine intrăm în lockdown și e aglomerație peste tot azi. Mai facem o dată sau de 2 ori sensul ăla, ne dăm și pe partea asta pe stânga. O, ce frumos te înclini aici. Frumos te înclini. Exersăm sensul băieți. Exersăm. Am luat-o cam aiurea. Hai, ambulanța, bagă-te. Ăștia ne salvează dacă ne rupem gâtul pe motocicletă. Ei ne salvează. Respectați ambulanțele, poliția, medici, asistenți, tot ce ține de spital, servicii de urgență, pentru că ei sunt cei care vin primii, ei te salvează. Bă, dar nu poți să te lași, mă, că stă nebună ăștia. Bă, ar trebui să plecăm de aici, că deja atragem atenția, că ăsta sună tare nebunul ăsta mic de Crapovic și să nu deranjăm autoritățile după aia. Să nu deranjăm autoritățile, să vină să ne gonească de aici, să nu fim chiar așa de nesimțiți. Hai să dăm un ocol așa de oraș, un tur de oraș, să ieșim un pic pe autostradă, să încălzim pistoanele la MT, pistonașele, că ăsta e cam micuț. Hai, băiatul, dai! Tâmpitule! Ah, ce bine mă simt, frate, cu ăsta când mă las, fără frică te lași. Pe da, eu stau după tine în mașină? Ce crezi tu? Ușurel, nebunule, ușurel. Da, și intrăm în acel oraș care se vedea, când am început videoclipul, vă arătam un oraș, acesta este orașul, nu vă zic cum se numește. Dacă v-a plăcut videoclipul, băieți, apăsați pe butonul like. Dacă vreți să mai vedeți videoclipuri, apăsați pe butonul subscribe sau abonează-te. Și ne revedem curând.